Eu sunt Dan și bine v-am regăsit și bine v-am regăsit la un nou episod de data aceasta Minecraft Build Battle pe Mineplex sau pe Mineplex pe Hypixel și da, o să facem un cactus. Deci în primul rând vreau să-mi cer scuze fiindcă nu am mai postat deloc din motive speciale, deoarece eu m-am mutat la casă și nu mi-am mai găsit încărcătorul de la laptop și așa nu am putut să filmez, deci am căutat oriunde și nu mi-am găsit până astăzi când am răspuns într-o cutie și aleluia, mi l-am găsit și chestii și da, și nu l-am găsit, așa că mă scuzați foarte mult din acest motiv, adică nu chiar din acest motiv, voi face un sketch cu niște prieteni, nu vă dau mai multe detalii, deoarece o să vedeți voi când se lansează. Nu suntem siguri că o să facem acest sketch, sper să ne iasă bine, dar cred că o să-l facem, mai mult ca sigur o să-l facem, adică nu mai mult ca sigur. Cred că 50% sau 70% facem sketch-ul ăla, scuzați fundalul, da, 70% o să facem sketch-ul ăla, sau 60% cu niște prieteni și da, după ce postez acest episod, am să mai postez cum am să fac un, pur și simplu, o să fac o problemă, adică un fel de problemă. Trebuie să dai like, să te abonezi dacă nu ești abonat, să dai like, share și să scrii în comentariu vreau thumbnail sau nu știu să fac eu, dar până atunci scrie vreau thumbnail și eu o să îți fac un studiat care să fie postat pe canalul ăsta în Photoshop și îmi spui detaliile pe Skype, îmi dai Skype-ul tău și da, scrii în comentarii ori like, ori nu, scrii like and please thumbnail sau ceva, sau nu știu, scrie ceva legat, thumbnail aici sau vreau thumbnail și eu o să trag unul dintre voi care mă urmărește de mai mult timp, adică de când am început acest vlog și da, sper că o să vă placă această filme vă face din cauza nu știu ce finale încă nu îmi plac și da, o să fac o studiu. Deci cine vrea thumbnail sau banner sau chestia astea, scrie în comentarii vreau thumbnail, dă share, dă like și dacă încă nu a făcut-o, subscribe. Ok, aici vreau să fac un cactus. Nu cred că-i bine. Da. Deci îmi cer scuze că nu am mai postat. Îmi cer scuze foarte mult. Ok, hai că terminăm. Sper să iasă decent. Ok. Să dăm cât mai mult.
gata. Ce să facem asta? O să-i dăm ok, fiindcă să fie să facă totuși ceva. Cactus, serios. Ok. Fiindcă să fie ok, nu uităm. Good, am făcut ceva frumos. Ce nu știu să dau asta jos sau? Ok, o să-i dau... Oh, epic! Foarte frumos, foarte fain. Ok. O să-i dau un... Good. Oh my god! Epic. Mai venim cu o tură. Ok, deci am venit și cu a doua tură. Așteptăm să intrăm. Și de data asta ne cere un crab. Ok, să facem un crab. Un crab. Nu ce-i crab. Trebuie să fac un crab. Acum ok. O să fac un crab. Ok. Să fie de 5, să fie, nu de fapt de 6 și să fie așa. Marmare. Ok. Așa. Hai, să ne grăbim, am plăcut în bibliotecă, o tândă, pentru că câteva modele am fost în bibliotecă, câteva modele am întâlnit, și acum trebuie să facem verguțele. Crabul
dăm un good în planten. Good. Nu asta good. Hai să vedem ce lume. Ok. Epic. Îmi place mult. Modelele de dance. Good. Fun. Stai mai mult aparat, că nu mă fain ok. Pentru că stau în să vedem fără multe. Ok, mă place, nu cred că îmi plac, să nu mă gândesc să găsește. Ok, una cosa che non si è fatta funzionare. Oh, epic. Non si scuola di cognino. Non si può soltare fuoco nel video. Oh, come? Hai să la casa, non fa un primo e tre la arată ca și un pește marin. Ok. Ce locul 14. Cine credea că așa avem locul 14? Ah, am făcut asta că nu mai asta. Da. Da, cam acesta a fost. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Lordin și ne revedem data viitoare. Bye!